Tata aș vrea regăsit la un episod și astăzi am face un episod de Fortnite. Băi, sper să vadă foarte bine, da? Că viața nu se va vede așa, dar... Nu stai, mă, nu pornim numai cu video, adică de sigurat. Hai că e pornim, dar de-asta te-am gândit că, aoleu, mai încet un pic, că, aoleu, îmi sparge urechile. Pleacă, mă, zice. Mamă, mișto a făcut-o. Și acum ne vom duce, băieți, aici, să deblocăm tot, mai am... Mamă, nu ajung acolo. Hai aici, să deblocăm aici. Ar fi mișto să blădecăm. Și vreau să facem un challenge, numai pistolet să facem. Numai pistolet. Să încercăm. Da, va fi foarte greu, dar vom încerca. Va fi greu, foarte greu, numai pistolet. Și dacă vreți mai multe episoade din numai pistolet, adică challenge-uri din astea, să strângem la acest episod 5 like-uri și da, să strângem 1000 de abonați și noi odată, pe întotdeauna. Hai să găsim un pistolet. Just pistolet. Asta e că s-au de o legendar. Mamă, și dacă găsesc... Uite ce ghinion trebuie să am. Mamă. Hai că am înțeles. Nu aveam voie. Mamă, nu avem voie aia. Aș lua-o, da. Na, nu-mi permit. Challenge, nu? Și hai să căutăm un pistolet acum. Și unde o găsesc acum? Asta e întrebarea. Pistolet și grenade. Oh, hai că am găsit unul. Bun, am 140 de gloanțe, e bine. Luați întotdeauna lui de aici. Vă dă multișoara, zice. Se va vede un pic pixelat pentru că la mine e programat așa. Pot să fac să nu fie, dar na, să meargă cu lag și nu vreau să merg cu lag. Hai, băi. Hai să facem, să distrugem tot. Opa. Băiet, nu știu, să mă bat cu el, adică mi-e frică, nu știu cum. Hai, Chelo, adică putem să-l batem dacă vine. Mane, i-am dat headshot, nu? Fuge! Ma, dar fuge, nu, bă, de ce fugi, mă, întotdeauna? Să mă pe aia ce ziceți? Dar nu m-am plas, de-aia încolo. Bă, live-ul se amână, nu va fi atunci, na, că... Băi, băieți, vreți să vedeți cum e rechinul? Niciodată n-ați văzut, cred, cum e rechinul. Ia de să pescuiesc astea. Hai că e dat-o. Mă, dar el a fugit, împuțit-o. Oh, avem voie și sniper. Stați, avem voie și sniper, că na... Nu va fi nimic dacă vom folosi sniper, adică... Am înțeles. Îmi trebuie și materiale, adică pistoletul când ai mai decât trebuie să ai materiale, că s-a dus sniper. Bă, îmi trebuie și gloanțe. Mamă,
Mamă, uite ce am văzut aici. Trebuie gloanță numai decât, adică... Bă, hai să luăm zona. La airdrop-ul ăla îmi duceam. Să vedem, poate îmi dă un pistol legendar sau mai bun, nu știu. Cu sniper tot aveam voie, băieți. Mamă, ce mișto e asta, mă. Da, ajungem oare până acolo, adică nu știu. Cam nu cred să ajung, mai, nu ajung. Aia aici, de nu ajung acolo. Bă, de ăla se duce încolo. Hai mă, un pistol legendar, dă-mi, te rog, un pistol legendar. Ce acolo, văd ceva? Mamă, ce arme acolo, văd. Am înțeles. A, mă, nu te urci. A, avem și voi și grenade, nu? Da, avem voi și grenade. Au belit-o, băieții. O, dai cu... Hai mai, dacă câștig meciul ăsta, paoleu. Evident nu o să câștig, dar să mă stără să nu vin oraș pe toți. Adică să stau departe dacă am pistol. Ce mai acolo? Ați auzit ce voi? Ăla bate. Am înțeles. Dar nu-mi dă și mie un pistol aici. Ceva mai bun. Mă, dar întotdeauna asta să luăm glanțele, că știți cum la pistol, faoleu. Băi, dacă îl bat pe unul care are arme legendare, po, sunt insane. Sunt just pro gamer. Cu pistolul ăsta. Bă, dar e nașpa că a adăugat pistolul ăsta. Nu pistolul, dar ăsta, shotgun-ul ăsta. Nu trei iurea, mă. Nici nu pot juca cu el, adică. Mamă, uite. Și tactica. Hai, mă. Stați un pic. Așa, ia. Dăm nosco, băieți. Bă, da, mă mănânc nasul ăsta, trăiurea. Și voi încerca să editez video-ul ăsta de pe Filmora, adică nu l-am cumpărat, dar voi încerca să-l editez pe Filmora. La urmă va apărea Filmora, dar na. Că dacă mi se primește să editez foarte bine, adică mi-l iau. Mama vine unul. Ce prost trebuie să fii, mă. Mamă. Ce ai făcut, mă, Bobby? Mamă, ce arme asta avea? De ce nu pot să o iau? Just challenge, băie, da, mă țin să o iau, dar hai. Asta era cam, nu, da? Hai, mă, ce farm. Adică îmi trebuie materiale de asta. Așa e la... Bă, trebuie și din asta de asta. Nașpa, mă, că nu pot să o ai. Hai, că am înțeles, a dus zona 5000 de kilometri. Bă, de ce eu glanțele astea nu înțeleg? I-am dus le arunc pe toate astea.
Adică... Degeaba leu, bă. Îți dai seama. Da, hai mai să le luăm totuși. Nu știu, mi-e jale. Să folosim asta în locul, hai. Unde e zona, băieți? E acolo zona. Bă, dar îmi trebuie material, băieți. Stați, sperăm tot casa. Adică îți dai seama, nu tot casa, da. Haide să-mi ducem că n-are... Am înțeles, am mers puțin. Mamă, cineva m-a așteaptă. Hai! Ia la nubul ăsta, mă. Ia uitați la nubul ăsta. Bă, da! Stai, mă, un pic. Ăsta e nub, hai să fim serioși. Ăsta e tare nub. Adică, serios. Aoleu. Bă, aici. Am înțeles, băieți. Am înțeles. Mă, dar voi nu v-ați învățat să jucați Fortnite, adică, serios? Lasă-mă că avem un big, 3 biguri deja. Ăla ăștia. Nu ne ducem acolo, vom duce cât mai departe. V-am zis. Da, e pericol, mă, ce să faci cu ăștia? Ăștia au shotgun-uri, aoleu. Aoleu, pe cine văd eu acolo, aoleu. Nu, haidem acolo, haidem. Vreți să vedeți cum prindem rechenul? Acum vedeți? Am înțeles, l-am văzut pe domnul. Mamă. Cuțitul dracului, ce steam. Și unde pe... Oh, rechenul, vine aici. Aici, rechenul, aici. Mamă, unde te-ai dus? Aici, acolo, da. Hai, mersi. Bă, nu, mine, te rog. Mamă, ce faci, mă? Hai, mă, că-mi vine zona. Du-te, mă, acolo. Aici, mă. Hai, mă, mai repede. Mamă, unde se duce, mă? O ia naiba, băietul. Aici, mă, hai, mai repede, mă, ia zona. Mamă, dacă sară pe mine... Mamă, mersi, bossu, haide. Haide. Hai, închetăm și cu rechenul. Aoleu, mă, ce-ai făcut, mă, bobiță, mă? Hai, pleacă, nu mai vreau să te iau ca... Acum-și văd sniper-ul mine. Uci că nu te-a prins. Mamă, vine după mine, nebunul. Cred că vine după mine. Nu vei după mine, nu? Hai. Băi, oare vine? Ia, dă să vedem. Nu m-am mănâncat că e gata. Mamă, ce am văzut aici. Băi, cred că v-am luat miniorile, adică. Trebuie să plecăm acolo? Nu, aici trebuie să plecăm. Ui, mama mea, ce bă, dar... Mama ta. Ce are, mă, asta cu...
Ma, dar vine raș pe mine, mă, dar nu-i bine asta. Mi-a dat-o, băieți. Dar ce am făcut, mă? Nimic nu i-am făcut. Am băi, da, mă lăși. Mi-a dat un mână, mi-a dat. O revie era cu fac pe mine. Stați un pic să nu dea ăștia snipe. Am înțeles. Mamă, ce portolan ești. Uite, mi-a dat-o. Băi, ăștia să... Asta se întâmplă, mama mea, când vine ăștia. Uite. Explică-mi și tu mie cum ai făcut și dacă am atapat acest episod, n-am putut din cauza lui rechinul ăla, dar dacă nu era rechinul era mai bine. Și da, vom veni, vom reveni mâine cu un alt episod al challenge și da, cam atât pe acest episod, pa, pa, băieți.